Vei plăti pentru ce ai făcut. Ione, întoarce-te de unde ai venit. Ne-ai dezonorat. Ai jurat să-l protejezi. Iar tu ai jurat să protejezi Ionia. Uită-te în jur, frate. Onoarea ta pădează pământul. Mai bine așa decât dezonorat. N-o să te dezamăgesc din nou. Iertare, Ofa. Nu voiam să... Nu-i nimic. Spiritele n-așteaptă pe nimeni. Nu, eu nu. Nu vrei să vorbești cu ele? Atunci de ce a venit marele Yasuo pe aici? Dar ești pregătit? Mai contează. Și așa nu voi ajunge la timp. Într-adevăr, drumul e lung. Dar poate că templul meu ne poate oferi o soluție. Alegerea îți aparține. Așa să fie. Mugurii spiritelor s-au întors după ani și ani. Dacă acest ținut poate începe să se vindece, oare poți și tu? Și asta e calea? Bătrâni, flori și speranță. Poate că speranța e suficientă. Poate. Scufundă-te în râul Wailii. Lasă apele să te purifice. Lasă curenții să-ți ia povara de pe umeri. Amintește-ți pe cine ai pierdut. Dă-mi drumul, Ione! Câștigam! Ai văzut cum l-am trântit pe la mare? Am văzut cum ți-ai pierdut onoarea. Dar tu te lupți! Da, doar când trebuie, nu când vreau eu. Tu n-ai nimic de demonstrat. Yasuo, o să dai de lupte la tot drumul. Nu demonstrezi nimic dacă le găsești. Locul tău e aici, lângă înțeleptul Suma. Pentru asta m-a antrenat. Eu pot sfârși războiul ăsta. Datoria ta e față de această școală, de maestrul tău și de Ionia. Da, prin luptă s-o protejez. Nu te voi dezamăgi, Ione. Se pare că eu te-am dezamăgit deja. Bea licoarea asta. Va clădi o punte între cele două tărâmuri. De obicei dau de necazuri când beau ceva.
Uneori trebuie să ne căutăm proprii demoni. Arată-te! Nu pentru tine am venit. Nu rezolv nimic dacă mă ucizi vânătorul. Cât timp trăiește, eu mă întorc. Dezonorat. Ione. Nu sunt un ucigaș. Atunci, de ce fugi? Răzbună-te, frate. Poate că-ți meriți moartea, dar nu va fi de mâna mea. Atunci nu mai e nimic pentru mine în Ionia. Chiar și vântul are calea lui, frate. Adio, Ione. Spiritul Ioniei să te aibă în pace. E mai ușor să te uiți în urmă, nu? Mai important e să vezi ce te așteaptă în viitor. Din ce am auzit, hoți, tot soiul de bestii și multă băutură. E un loc fără nicio lege, unde-ți poți croi singur soarta. Și în plus, amândoi căutăm ceva, așa-i? Și crezi că o să găsim ce căutăm în Bilgewater? Cred că o să găsim multe pe acolo.